Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face mămăligă cu brânză de burduf și smântână la cuptor. Pentru mămăligă vom avea nevoie de 250 de grame de mălai, 1 litru și jumătate de apă, 150 de grame de brânză de burduf, 70 de grame de unt și o linguriță cu sare. Pentru pus în interior vom avea nevoie de 2 ouă și 150 de grame de brânză de burduf. Pentru pus deasupra ne trebuie 2 ouă și 200 de grame de smântână. Ne mai trebuie încă 40 de grame de unt pentru uns tava și pentru pus între straturi. Pregătim mămăliga. Am pus apa la fiert, apoi punem o linguriță cu sare. Și așteptăm să înceapă să clocotească. Punem câte puțin din mălai și amestecăm continuu cu ajutorul unui tel. Lăsăm focul mic și amestecăm periodic, lăsând pe foc mămăliga cam 10 minute să se fiarbă. După ce mămăliga s-a fiert, adăugăm untul și brânza. Amestecăm bine. Și mai lăsăm 2 minute pe foc. Amestecând în continuu. Apoi stingem focul, luăm mămăliga și o punem să se răcorească. Cât timp se răcește mămăliga, ne ocupăm de celelalte ingrediente. Într-un vas mai încăpător punem brânza și 2 ouă. Și le amestecăm bine. Îl dăm deoparte. Apoi celelalte 2 ouă le batem cu un tel. Punem smântâna și amestecăm bine. Le dăm deoparte. Ungem un vas cu puțin unt. Adăugăm jumătate din mămăligă. Punem brânza amestecată cu ou. Nivelăm cât se poate. Apoi punem unt. Și restul de mămăligă.
Distribuim uniform. Deasupra punem amestecul cu ou și smântână. Nivelăm bine. Luăm vasul și introducem la cuptor la 200 de grade. După 45 de minute, mămăliga s-a rumenit frumos deasupra, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcurească puțin, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!